Salutare, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să vă arăt cum să puteți să descărcați GTA San Andreas. Mai întâi dați like, să vă abonați la mine, pentru că altfel nu vă puteți descărca GTA San Andreas. Deci, acum, dacă ați dat like și v-ați abonat, intrați pe Chrome. Eu am de aici. Stați să șterg GTA San Andreas. GTA San Andreas a fost dezinstalat. Intrați aici pe Chrome. Căutați GTA San Andreas Android. Am revenit, nu mergea netul și l-am oprit și l-am stins. Mi apar așa. Nu primul, nu a doilea, nu a treilea, nu a patrulea, nu a cincilea, nu a șaselea. GTA San Andreas versiunea 2.0 APK download for Android. Dați pe el. Și mai în jos vă arată download. Dați pe el. Dați download încă o dată. La mine merge netul mai greu din cauza că am net de la Orange și nu e prea bun. Da, o să opresc un pic filmarea. Aici dați download, dați descarcă, așa, dați aici și dați detalii aici și aici o să vă arăte GTA San Andreas. Opresc un pic filmarea până se instalează, Am revenit, numai ce s-a instalat. Acum dați pe el. Dați instalare. Și la mine este în curs de instalare. Da, și nu știu. Dați deschideți. Îmi permiteți GTA să accesez, da. Da. Și aici o să încarc el, la mine eu n-am net bun să se instaleze. Dar la voi, după ce s-a instalat asta, vă puteți juca liniștiți pe el. Deci, cam atât a fost cu videoclipul ăsta. Dacă v-a plăcut, dați un like și abonați-vă, ce să mai pot să spun. Da. Eu am fost Ionuț și hai să ajungem măcar la 50 de abonați pentru că la fiecare duminică eu o să fac trucuri cu bicicleta. Și asta nu e un câștig pentru voi, dar eu nu știu să fac deloc, nici nu știu să merg pe o roată, deci, nu. Bun, asta a fost videoclipul, dați un like, dați abonare și activați clopoțelul.